Spun bun venit în casa Domnului. Amin. Ne bucurăm în această seară, căci chiar dacă am avut dezvoi o săptămână greauă, o săptămână de bariere, o săptămână de încercări, totuși Dumnezeu nu a îngăduit ca noi să rămânem jos. Și ne-a adus în prezența Lui, frate și soră. Vedeți voi? Și pentru aceasta, în această seară, noi suntem aici să mulțumim, căci El nu ne-a lăsat acasă și ne-a adus în prezența Lui. Îi mulțumim pentru aceasta, pentru că Dumnezeu, harul care îl are față de noi, este nemărginit, frate și soră. Și noi astăzi ne-am ridicat în picioare datorită harului. Noi astăzi vedem datorită harului. Noi astăzi suntem ce suntem datorită harului. Datorită că Dumnezeu a venit, frate și soră, și ne-a arătat cine suntem. Ne-a arătat poziția noastră. Și atunci ne-am putut să venim conform cuvântului Său. Amin, amin, amin. Ne bucurăm pentru aceasta. Amin. Și am dorit să ne ridicăm în picioare, nu o să fiu lung. Am dorit să ne ridicăm în picioare, aș vrea doar să deschizi Claudiu în 1 Tesaloniceni, capitolul 4, cu versetul 15, doar câteva versete, o să dăm citire. Poți, frate, tu să fii, că... Cu versetul 1 Tesaloniceni, capitolul 4, versetul 15, versetul 18, scuzați-mă, versetul 18, zice: mulțumiți lui Dumnezeu pentru toate lucrurile, căci aceasta este voia lui Dumnezeu în Hristos Iisus cu privire la voi. 1 Tesaloniceni, capitolul 4, versetul 18. Capitolul 5. Da, capitolul 5. Mulțumiți la Dumnezeu pentru toate lucrurile, căci aceasta este voia lui Dumnezeu în Hristos Iisus cu privire la voi.
În 23, Dumnezeul păcii să vă sfințească El însuși pe deplin și Duhul vostru, sufletul vostru și trupul vostru să fie păzite întregi, fără prihană, la venirea Domnului nostru Iisus Hristos. Amin. Și în 24 spune, Cel ce v-a chemat este credincios și va face lucrul acesta. Cu aceste cuvinte ne aplecăm capetele și mulțumim Domnului pentru acest timp. Îi mulțumim Domnului pentru aceasta. Dăm acest timp în brațul Lui și cerem doar ca El să vină să lase descoperirea cuvântului Său. Tată iubit din ceruri, ocupăm locurile și dorim să luăm această cântare, zidește în mine o inimă curată. Zidește în mine o inimă curată, Dumnezeule, și pune în mine un Duh nou. Statornic Dumnezeule, nu mă lepăda de la fața ta și nu lua de la mine Duhul tău cel sfânt. Dă-mi iarăși bucuria mântuirii tale. Umple-mă cu Duhul tău cel sfânt. Zidește în mine. Zidește în mine o inimă curată, Dumnezeule, și pune în mine un Duh nou. Statornic Dumnezeule, nu mă lepăda de la fața ta și nu lua de la mine Duhul tău cel sfânt. Dă-mi iarăși bucuria mântuirii tale. Umple-mă cu Duhul tău cel sfânt. Amin. Hai să luăm și lumina lumii, prezență divină. Lumina lumii, prezență divină, ajută-mă să înțeleg cât de frumos m-ai creat pentru tine. Viața
Doamne, numai Tu ești minunat. Aleluia! Toată închinarea. Haideți să luăm și această cântare, Eu Te iubesc. Dumnezeu să ne binecuvânteze pe fiecare în parte. Noi suntem aici deoarece îl iubim pe Dumnezeu. Amin. Venind aici, îi arătăm că îl iubim. Vedeți, voi venim cu același gând, să ne întâlnim cu El, frate și soră. Noi n-am venit să ne facem o religie. Noi nu venim să ne facem o denominațiune, frate. Noi venim să ne arătăm pe Hristos din noi, frate și soră. Pentru că El, când a înviat, ne-a lăsat o promisiune, frate. El nu a plecat de aici fără acea promisiune. El a spus destul de clar, frate. Nu vă voi lăsa orfani, mă voi întoarce la voi. Multă vreme, mulți dintre voi nu mă vă mai cunoaște, dar voi mă veți cunoaște. De ce, frate? Pentru că El este în tine. Amin. Și tu ești în El, frate. Amin. Și de aceea ești astăzi aici, să-L arăți pe cine este în tine, frate. Pentru că Cel ce este în mine este mai mare ca Cel ce este în lume, frate. Și cu aceasta eu pot să intru în luptă. Amin. O, slăvit să fie numele Lui Dumnezeu. Eu nu mă pot duce în luptă fără armă, frate. Și eu nu pot să mă duc în luptă cu mâinile în buzunar, frate. Eu intru în luptă împreună cu El, frate. Pentru că la Calvar noi știm destul de clar aceasta. La Calvar El deja era învins, Satan, frate. Și noi doar mergem să continuăm acea luptă, frate. Lupta este ca și câștigată. Amin. Și noi suntem în această seară să-i mulțumim la Dumnezeu pentru ceea ce ne-a dat. Amin. Pentru că El ne-a pus totul pe acea tavă, frate. Și noi doar trebuie să înaintăm înainte, frate, ca noi să ne luăm, să ne servim de pe acea tavă. Slăvit să fie numele Lui Dumnezeu. De aceea doresc să cântăm această cântare. Eu te iubesc. Mila Ta e nesfârșită. Amin. Eu te iubesc. Mila Ta e nesfârșită, zi de zi, Tu mă ții în mâna Ta. Din zorii dimineții și până când ador, vreau să cânt bunătatea Ta. Așa este. Vreau să cânt bunătatea Ta. Căci Tu mereu ai fost cu mine. Doamne, Tu ai fost atât de bun. Și cât eu voi avea suflare, vreau să cânt bunătatea Ta. Căci Tu mereu ai fost cu mine. Vreau să cânt bunătatea Ta. Căci Tu mereu ai fost cu mine. Da, Doamne. Tu mereu ai fost atât de bun. Și cât eu voi avea suflare, vreau să cânt bunătatea Ta. Vreau să cânt bunătatea Ta. Cu vocea Ta m-ai condus prin încercare și noaptea grea, lângă mine Tu ai fost. Mulțumesc, Doamne! Noi Te avem ca Tată, Te știm ca prieten bun. Am trăit bunătatea Ta.
cântare, dincolo de Iordan, și vrem să facem oferta în timpul acestei cântări. Dincolo de Iordan am văzut peste zare, venind acasă să mă ia. Trimiși după mine o ceată de îngeri, venind acasă să mă ia. Ușor se leagă, venind acasă să mă ia. Dulce Aleașca sa, venind acasă să mă ia. Ușor se leagă, venind acasă să mă ia. Dulce Aleașca sa, venind acasă să mă ia. Înainte acolo sus de ajunge, venind acasă să mă ia. Spune prietenilor și eu vin curând, venind acasă să mă ia. Ușor se leagă, venind acasă să mă ia. Dulce Aleașca sa, venind acasă să mă ia. Amin. Haideți să ridicăm în picioare. Dorim să cerem binecuvântarea, să ne rugăm pentru această ofertă. Amin. Tată iubit din ceruri, îți mulțumesc, Doamne, pentru aceasta, Tată, lucrurile. Dorim să luăm această cântare, victoria este a mea, și după această cântare vom lăsa cântărilor speciale, vom da loc cântărilor speciale. Cine dorește să cânte o cântare, o poezie, cine are, doar vine în față și dă slavă Domnului. Victoria e a mea, victoria e a mea, astăzi e victoria mea. I-am spus lui Satan, înapoi a mea, astăzi e victoria mea. Eu sunt eliberat, eu sunt eliberat, astăzi sunt eliberat. De ce? I-am spus lui Satan, înapoi a mea, Iisus e victoria mea. Victoria e a mea, victoria e a mea, astăzi e victoria mea. I-am spus lui Satan, înapoi a mea, astăzi e victoria mea. Aleluia! Dumnezeu să ne binecuvânteze, să cântărilor speciale. Domnul ne-a creat după chipul său, El ne-a învățat să urâm ce e rău, să nu ne mai întoarcem pe unde am fost, că n-are niciun loc.
Nu mai vrem în lume să rătăcim, vrem de azi viața cu El să o trăim. Tot ce avem să punem în mâna Lui, în mâna Domnului. Căci dacă trăim, pentru Domnul trăim, și dacă murim, pentru Domnul murim. Deci fie că trăim, fie că murim, noi suntem ai Domnului. Căci dacă trăim, pentru Domnul trăim, și dacă murim, pentru Domnul murim. Deci fie că trăim, fie că murim, noi suntem ai Lui. Nu putem să știm dacă mâine zori va fi o zi cu soare sau o zi cu nori. Știm însă că Domnul va fi cu noi la bine și nevoi. Hotărâți înainte vom alerga, spre cerul zi de zile vom înălța. Tot ce-o clipă nu vom privi înapoi, căci n-are niciun rost. Căci dacă trăim, pentru Domnul trăim, și dacă murim, pentru Domnul murim. Deci fie că trăim, fie că murim, noi suntem ai Domnului. Și dacă trăim, pentru Domnul trăim, și dacă murim, pentru Domnul murim. Deci fie că trăim, fie că murim, noi suntem ai Lui. În tăcerea negrii nopți se aude un glas străin, care vine ca un colț să fure tot ce-i divin. Se ridică cu putere și ar vrea ca să alunge, a lui Dumnezeu tărie, cu o sândă să te alunge. Să pătrundă în lumina dată de Iisus Hristos, să te ducă în văzduhul celui care e mincinos. Mult avea ca să doboare, credința ce ți-a fost dată, haina ta să o întâlneze, să nu mai fie purtată. Să lovească în liniștea care Duhul Sfânt ți-a dat-o, să aducă tulburarea și să te cobori în barcă. Să sfărâme întregul vas, să străpungă ta ființă, să doboare al tău glas, să cobori în necredință. Însă un alt glas mai vine și coboară linguios, care spune cu putere, eu sunt Domnul tău Hristos. Amin. Care astăzi îți vorbește, să întărească ta făclie, că-și vrea iară să zidească Duhul care e în tine. Să ne asculți de orice șoaptă, să nu crezi orice cuvânt, ci să mergi pe calea dreaptă și mâna de Duhul Sfânt. Să cunoști al meu sfânt glas, să înțelegi că sunt cu tine, chiar și când ești în necaz, chiar și când nu ți este bine. Întărește-te mereu prin a mea făgăduință. Ți-am promis că nu te las, vin să-ți aduc biruință. Amin. Însă până atunci mai rabdă, mai veghează în greul ceas. Ce-am promis voi împlini, doar puțin a mai rămas. Dacă ar fi să cer un singur lucru, Doamne, dacă ar fi să înalți unul din gând către cer, eu ți-aș cere încă o dată, Doamne, să mă lași unul din cântec să-ți ofer. Ți-aș cere har pentru mine, pentru cei de lângă mine. Numai harul tău îmi este îndeajuns. Ți-aș cere har pentru mine, pentru cei de lângă mine. Numai harul tău îmi este îndeajuns. Dacă aș mai trăi
cei iubiți să-mi iau un bun rămas. Împreună te-am rugat fierbinte și ți-am cere, Doamne, într-un singur glas. Ți-am cere har și îndurare pentru ziua aceea mare, ca să fii cu tine, Doamne, în veder. Ți-am cere har pentru mine, pentru cei de lângă mine. Numai harul tău îmi este îndeajuns. Ți-aș cere har pentru mine, pentru cei de lângă mine. Numai harul tău îmi este îndeajuns. Dumnezeu să vă binecuvânteze pe fiecare în parte. Amin. Dorim să luăm această cântare, fiindcă e viu, voi trăi și mâine, și după această cântare îl rugăm pe fratele Moise să vină să dea un îndemn. Fiindcă e viu, voi trăi și mâine, fiindcă e viu, frică nu simt, fiindcă eu știu, El ține viitorul. Eu azi trăiesc și voi trăi, fiindcă e viu, fiindcă e viu, voi trăi și mâine, fiindcă e viu, frică nu simt, fiindcă eu știu, El ține viitorul. Eu azi trăiesc și voi trăi, fiindcă e viu. Amin, fratele Moise. Salut cu harul și pacea Domnului și sunt bucuros că suntem în această după masă din nou aici, chiar dacă avem, fraților, de biruit, Amin. Amin. așa cum suntem, trebuie să biruim, fraților. Vedeți că este îngăduit de Dumnezeu de multe ori, unele duhuri ți le dă Dumnezeu și ți le permite, că voi știți că o boală sau orice avem peste noi sunt doar duhuri. Amin. Da. Și aceste duhuri trebuie să plece. Corect. Pentru că nu sunt pentru totdeauna acolo, știți? Amin. Este doar pentru un timp. Și asta vreau doar să vă spun și nu că n-ați ști, că voi știți aceasta. Satan, orice ar face, este doar pentru o durată de timp. Amin. Pentru că nu poate la infinit. Corect. Singurul lucru este ca noi să vedem că Dumnezeu a făcut ceva pentru noi. Amin. Amin. Dumnezeu ne-a eliberat. Amin. Amin. Și dacă tu îl poți vedea pe Satan cum el vine și lucrează, atunci tu poți să vezi, datorită cuvântului și Corect. datorită ceea ce Dumnezeu a făcut Ceva. pentru noi, Amin. poți să-i spui lui Satan să iese, să Corect, plece. corect. Și știți că Biblia spune, dacă inima nu vă condamnă, cereți ce doriți, cereți ce vreți. Amin. Deci trebuie să nu fie o condamnare în inima mea. Și dacă în inima mea nu există nicio condamnare, eu pot spune Satan ești afară și el va Amin. ieși. De ce? Amin. Pentru că, nu că este problema că Dumnezeu lasă încercările peste noi, ca noi să încercăm și să începem să luptăm
cu credința, să ne antrenăm credința, mai bine Amin, spus, așa, înțelegeți? așa, Și atunci Dumnezeu te lasă să te antreneze. De aceea trimite o încercare peste noi. Corect. Să vadă ce facem, fraților. Dacă o luăm sincer, vă spun sincer, astăzi când am văzut cum lucrurile decurg în casă cu copiii, am zis că nu mai merg niciunde. Și am zis, Doamne, dar dacă Tu îngădui ceva peste mine, eu sunt gata. Eu mă iau și fug și zic, nu mai mă duc niciunde. Nu. Dumnezeu a spus că trebuie să mergem acolo, eu mă voi duce. Nu știu ce va fi, ce va face în continuare lucrurile astea și cum va fi. Dar știu un lucru, dacă stau aici acasă, nu pot eu să-mi salvez copiii. Corect. Nu pot eu să le dau vindecarea la Amin. copii. Nu pot eu să fac nimic. Dar știu un singur lucru. Mergând și luptând pentru credința care Dumnezeu ne-a dat-o Amin. și arătând lui Dumnezeu căci eu cred, Amin. căci copiii mei și casa mea este în mâna Lui, Amin. eu pot să mă duc sigur pentru că știu că Dumnezeu este Cel ce grijește casa mea, casa Amin. voastră și orice problemă am avea fiecare din noi. Amin. Trebuie să ajungem la credința aceea perfectă Amin. în care să știm că totul este îngăduit de Dumnezeu și eu și tu nu putem face nimic. Gândește-te, frate și soră, cum dacă eu aș fi stat și aș zice, bă, copiii mei sunt bolnavi, am un motiv foarte bun. Am un motiv pentru orice om care îl spui la un om, cum frate, e corect, sunt copiii, mă înțelegeți? Așa e. Și o venit Satan cu gândul, dacă copiii toată săptămâna ți așa, tu nu mai poți face nimic. Dar ba poți face. Așa este. Problema e doar să dăm aceste duhuri, aceste amnezii afară din mintea asta noastră, căci Satan vine la noi. Și acum, din toate lucrurile acestea, am putut să văd doar un singur lucru. Dumnezeu o lăsat această încercare din nou, cu un scop, frate. El vrea să mă antreneze. El vrea să ne antreneze pe mine și pe Amin. tine să lucrăm cu credința. Amin. Pentru că El a pus în mine și în tine tot ce trebuie să ajungem la destinație. Așa e. Nu că în fiecare zi, dacă acum vine o încercare, acum gata, am biruit încercarea, am trecut la un nivel mai sus. Nu. Tu ai avut tot în tine, pentru că vă aduc aminte de Isus, când El a fost pe pământ, El a fost omul Isus, dar a fost toată plinătatea lui Amin. Dumnezeu Amin. într-un Amin. singur Amin. om. Amin. Amin. Acum, acea plinătate s-a împărțit la cinzecime între, biserica Lui. Astăzi este aici același Corect. lucru. Amin. Pentru că stâlpul de foc s-a întors din nou. Amin. Și vă aduc aminte că profetul spune că, vedeți, când el s-a dus și s-a înălțat, vă aduc aminte ce profetul, el s-a întors la starea lui care a fost înainte. Așa e. Deci el și-a luat forma înapoi, cum el a avut-o de la început, ca stâlp de foc, frate și soră. Da, amin. Și acel stâlp de foc este astăzi printre noi. Amin. Doar noi nu avem ochi să vedem, dar trebuie să avem o credință perfectă. Și pentru că Dumnezeu este Cel care ne-a dat acea credință, că noi avem în noi, fraților. Amin. Și acea credință perfectă trebuie doar scoasă la manifestare. Amin. Și acum o luăm în natural. Vă aduc aminte, ne jucam când eram copii mici pe calculator. Și ne jucam jocuri de alea că trebuia să-ți crești avatarul ăla sau cine era ăla de acolo cu care te jucai tu în joc, să-l crești de la un nivel, la un nivel, la un nivel. Și atunci, Dumnezeu a făcut tot așa cu mine și cu tine. El a pus totul în mine și în tine. Corect. Pentru că dacă iei o lingură de apă din ocean, tu ai aceeași esență, aceeași putere, dacă o duci la analize, să o duci acum în știința asta, vedeți? Amin, Și așa iei e. din lingura aia și mergi înapoi în ocean E și aceeași vezi, nave. e aceeași, e Amin. totul acolo exact. Corect, corect, Așa corect. e și în mine și în tine. Amin. Și acum noi nu trebuie decât să începem să lucrăm. Amin. Cum, frate și soră, vedeți că timpurile se strâng tot mai tare, Corect. vine strângere tot mai tare, vine o presiune tot mai tare. Așa De e. ce? Cum creștem în descoperire, Dumnezeu ne pune și mai tare să putem vedea lucrurile, pentru că, frate și soră, nu doar crești și, aleluia, e totul bine. Nu, Corect, corect. treci prin încercări, treci trebuie să birui, frate și soră. Și știu că deja am biruit, dar ce reacție avem noi față de cuvânt? Dacă Dumnezeu îți pune o încercare astăzi, acum, ce faci tu? Înțelegeți? Da. Nu că eu sunt mai bun sau cineva, nu, niciodată. Dar problema este să vedem ce vrea Dumnezeu. Stăm să ne Da, uităm, da. Dumnezeu a îngăduit lucrul ăsta, de ce oare? Da. Și săptămâna asta o să vedeți, până pornim să plecăm acolo la frați,
o să vedeți tot mai mare presiune, tot mai mare presiune, tot mai mare presiune, tot mai mare presiune. De ce? Va fi o bucurie mare acolo, vă spun eu. Va fi ceva, un jubileu petrecut acolo cu frații noștri și cu Domnul nostru. Amin. Dar știți ce? Satan încearcă să ne împiedice. Satan încearcă să pună lucruri. Și poate, auziți, nu poate. Satan nu poate să facă nimic și nu vine el să facă el, că el e cineva. Dumnezeu îl trimite. Corect. Și Dumnezeu când a lăsat încercarea asta peste noi, a avut încredere și a știut cum voi reacționa. Nu că eu sunt cineva sau tu sau care. Nu. Dumnezeu a știut credința ta. Amin. Și asta aș vrea doar să vorbim un pic, câteva secunde, și citim că avem aici și niște bilețele. Și așa cum suntem, vreau doar să vă spun, am nevoie de voi, ca voi și împreună cu mine să ne rugăm pentru familia mea. Amin. Nu că ar fi ceva, pentru că eu știu un singur lucru. Dumnezeu e la lucru. Dumnezeu e cel ce face toate. Pentru că eu ca om, vă spun sincer, pot să iau toate alifiile, să dau pe ei, pot să iau să fac toate alea. Nu ajută la nimic. Dacă nu-L chemăm pe Medicul Suprem în casa noastră, niciodată nu vom face nimic. Niciodată. Și auziți, de ce ți-e frică nu scapi. Dacă mie mi-e frică că copilul meu nu mai se vindecă sau că copilul meu va fi tot mai rău, nu voi scăpa de asta și așa va fi. Și atunci, cel mai bine, să-mi dea Dumnezeu putere, să pot să lupt în continuare. Amin. Să pot să țin cuvântul Lui și să... Auziți, suntem oameni și vedeți că când te atingi acolo unde te doare, e greu. Dar trebuie să te lupți cu tine însuși. Și asta vă spun sincer, ca o întărire și pentru voi, că astăzi sunt eu, dar poate mâine sunteți voi, prin alte lucruri. Și trebuie să fim vegheatori. Dumnezeu, când permite ceva peste mine și peste tine, permite cu un scop. Nu că te-o pedepsi, nu. Uitați-vă că Dumnezeu vrea să ne ajute să scoatem afară ceea ce tu ai în tine. Să scoți la exprimare credința care Dumnezeu ți-a pus-o, frate. Și aș vrea să ne ridicăm în picioare, vreau să dau câteva citire din Evrei, capitolul 10. Și zice aici așa, cu versetul 32. Zice așa, aduceți-vă de aminte, Evrei 10 cu versetul 32. Aduceți-vă aminte de zilele de la început, când ați fost luminați, zice, și ați dus o mare luptă de suferință. Pe de o parte, erați puși ca priveliște în mijlocul ocărilor și necazurilor. Și pe altă parte, v-ați făcut părtași cu aceia care aveau aceeași soartă ca și voi. Și acum zice, într-adevăr, în 34, ați avut milă de cei din temniță și ați primit cu bucurie răpirea averilor voastre. Ca unii care știți că aveți în ceruri o avuție mai bună, care dăinuiește. Și auziți, zice în 35, să nu părăsiți, dar încrederea voastră, pe care o așteaptă o mare răsplătire. Amin. Deci ce mă așteaptă pe mine și pe tine? O mare răsplătire. Amin. Indiferent ce se întâmplă aici. Auziți, la Iov, au venit și i s-au luat copiii, s-au luat familia, tot i-au luat, au rămas doar el și Dumnezeu. Amin. Că pe Dumnezeu nu a putut să-i lie din inima lui. Și atunci, când lucrarea a luat sfârșit, vedem că Dumnezeu a venit cu răsplată. Vedem că Dumnezeu a venit și l-a răsplătit cu tot ceea ce el a avut, chiar dublu putem spune. Amin. Și a fost binecuvântat. Și mergem mai departe să nu luăm timpul. Zice, să nu vă părăsiți, dar încrederea voastră pe care o așteaptă o mare răsplătire. În 36 zice, căci aveți nevoie de răbdare. Că după ce ați împlinit voia lui Dumnezeu, deci după ce am împlinit voia lui Dumnezeu, noi există o voia lui Dumnezeu și noi aia trebuie să o împlinim, vedeți? Să puteți căpăta ce v-a fost făgăduit. Și acum spune în 37, încă puțină, foarte puțină vreme. Și cel ce vine va veni și nu va zăbovi. Și cel neprihănit va trăi prin credință. Dar dacă dă înapoi, auziți acum, sufletul lui nu găsește plăcere în el. Noi însă nu suntem din aceia care dau înapoi ca să se piardă, ci din aceia care au credință pentru mântuirea sufletului. Amin. Și aș vrea să luăm aceste bilețele
Pentru că cine a adus aici bilețele, eu cred că le-au trimis cu credință. Amin. Și acum împreună noi ne punem credința, fiecare ne unim credința unul cu celălalt. Pentru că vă aduc aminte de ceva și după aia citesc. Noi suntem trupul lui Hristos. Amin. Amin. Și Hristos a pus ceva în tine, Hristos a pus ceva în tine, în mine, și acel ceva Așa este. vine în unitate, formează pe el. Amin. Și există o putere mai mare. Eu singur, nu că n-am putere, am putere, că Dumnezeu ne-a dat putere la fiecare. Dar împreună avem o putere mai mare. Amin. Și Satan va fugi când noi suntem împreună, când noi suntem legați în lanțul dragostei, frate și soră. Și începem așa, sora Raluca cere o rugăciune pentru bunica ei și noi spunem doar ca Dumnezeu să se atingă, Dumnezeu să binecuvinteze acolo pe acea bunica ei. Eu nu știu cauza, nu știu ce este acolo, dar Dumnezeu cunoaște inima. Amin. Și de aceea, frații mei, vă spun, când o cerem cu credință, trebuie să vedem un singur lucru. Dacă, de exemplu, vă dau un exemplu care profetul dădea, dacă, să zic, bunica lui Raluca se simte bolnavă astăzi și mâine vedem că mâine o sună Raluca și spune că se simte mai rău, stai liniștită. Stai liniștit. De ce? Dumnezeu lucrează. Amin. Duhul acela începe să părăsească trupul, cu alte cuvinte. Și merge mai departe, sora Rahela dorește o rugăciune ca Domnul să lucreze la cererea ei. Amin. Și zicem ca Domnul să o binecuvinteze. Amin. Noi nu știm, dar Dumnezeu știe. Și apoi sora Roxana, soția mea, zice rugăciune pentru Saul și Sharon, ca Dumnezeu să se atingă de ei. Aleluia. Și eu deja știu că Dumnezeu îi la lucru și s-o atins de Amin. ei. Și pot spune doar atât. Acest duh îi deja biruit. Amin. De ce? Pentru că eu sunt un fiu al lui Dumnezeu, tu ești un fiu al lui Dumnezeu, suntem o sămânță royală venită prin promisiune, pentru că la Abraham i s-a dat o promisiune. Corect. Tu la anul pe vremea aceasta vei avea un fiu și acel fiu ești tu și eu astăzi, Amin. frate, Amin. venit prin promisiune. Și când Dumnezeu îți dă acea putere, că de-aia v-am spus, când inima nu te condamnă, cere ce vrei. Corect. Când inima nu te condamnă, ceri ce vrei. De ce? Pentru că tu ai libertate la Dumnezeu. Când inima mă condamnă și știu că am făcut ceva greșit, știu că n-am făcut bine și începe o condamnare în inima mea, jertfa nu e acceptată, Satan e obligat să stea acolo. Dar dacă tu ești liber în inima ta, poți să-i spui acelui duh sau acelei probleme, acelui munte care stă în fața ta, să fie plecat din fața ta. Haideți să ne aplecăm capetele și doar să cerem aceasta în numele Domnului. Tată din ceruri, Dumnezeu. Amin. Deci 12 cu versetul 10. Evrei 12 cu 10, da. Scuză-mă. E Evrei 13 cu 10. Vedeți? Și diavolul are lucrarea lui, are lucrul lui de făcut și el. Evrei 13 cu 10. Noi avem un altar din care n-au dreptul să mănânce cei ce fac slujbă în corp. În adevăr, trupurile dobitoacelor, ale căror sânge este dus de marele preot în locul preasfânt pentru păcat, sunt arse de tot afară din tabără. De aceea și Iisus, ca să sfințească norodul cu însuși sângele său, a pătimit dincolo de poartă. Să ieșim dar afară din tabără la El și să suferim o cara Lui, căci noi n-avem nici o cetate stătătoare. Suntem în căutarea celei viitoare. Deci noi nu avem o cetate pe pământul acesta, suntem călători pe pământul ăsta, noi căutăm o cetate viitoare. Ne plecăm capetele. Tată iubit din cer, vin înaintea Ta, Doamne, și înaintea dragostei Tale minunate, Doamne. Am privilegiu să cer, Dumnezeule, să vorbesc miresei Tale, Dumnezeule, și nu este un lucru ușor, Doamne. De aceea te rog ca Tu, Dumnezeule, să îmbogățești vocabularul meu, Doamne, să pui în el, Dumnezeule, în aceste cuvinte care Tu le-ai scris, Dumnezeule, să pui descoperire, Doamne, și să lași ungere peste cuvântul Tău și dorim, Dumnezeule, ca acest cuvânt Tu să-l faci duh și viață în inimile acestor frați minunați, în această micuță mireasă, Doamne, din acest loc.
Binecuvintează-o Tu, Dumnezeule, și binecuvintează-mă și pe mine, Doamne, căci am nevoie de Tine, avem cu toții nevoie, Doamne, ca Tu să ne vorbești, ca Tu să deschizi cartea, pentru că Tu ești autorul acestei cărți. În numele Domnului Iisus, ești rugat, Dumnezeule, să-ți faci prezența în inimile noastre. Amin. Luați locuri. Și acum, fraților, după cum bine vedem aici, vom începe cu predica mergând dincolo de tabără. Deschide un pic predica mergând dincolo de tabără. Vreau să observăm un lucru. Cât de bine se îmbină toate lucrurile împreună. Cât de bine și cât de frumos sunt legate toate lucrurile în Scriptură. Totul merge ca un lanț, bine legat. Unul într-o legătură perfectă. Deci într-o legătură perfectă. Mergând dincolo de tabără, și acum subiectul meu, zice profetul, eu l-am luat, e un pic ciudat, uite. Este un subiect cam puțin ciudat. Dar știți voi, de obicei noi îl găsim pe Dumnezeu în lucrurile ciudate. Lumea devine așa de așezată într-un lucru obișnuit, încât orice lucru neregulat, de la tendința obișnuită, devine ciudat. Deci dacă tu nu ai un obicei să mergi în alte direcții cum merge tot restul lumii, tu ești ciudatul lumii. Corect. Sau ceilalți sunt ciudați pentru noi, pentru că este scris, citim toți acest cuvânt și ei totuși nu văd. Dar noi îi iubim și zic ca Dumnezeu să-i binecuvânteze, căci printre ei mai sunt și frați de-ai noștri. Amin. Așa, sunt doar câteva puncte aici foarte bune și foarte importante. Omul întotdeauna a încercat, călăuzit de Satan, să-și facă tabăra lui. Și Dumnezeu a făcut o tabără, una corectă și clară de la început. Amin. Și acum zice așa, eu știu că există ceva motiv că oamenii nu ajung la Hristos. Hai să vedem de ce nu ajung oamenii la Hristos. Prima întrebare. Dacă el ajunge, el reacționa în felul acela. Iisus a suferit dincolo de porți. Acum aici, mai sus, există un exemplu. În predica asta, profetul zice despre o femeie într-o benzinărie care era îmbrăcată imoral, a venit cineva să-și alimenteze mașina sau automobilul cu ce era el acolo și i-a făcut o afirmație la modul că e frumoasă, ce frumoasă ești sau ceva în genul. Și atunci soțul ei, care era vânzătorul benzinăriei, a sărit să-l bată, să-l împuște, și așa mai departe. Să acționeze ciudat. Și acolo profetul zice, dacă el i-a permis să se îmbrace așa și a trimis-o în gura lupului, atunci e normal ceea ce s-a întâmplat. Amin, așa este. În primul rând, vinovat este bărbatul că a permis să se întâmple lucrul ăsta. Amin. Amin. Și acum zice așa, eu știu că există ceva motiv că oamenii nu ajung la Hristos. Dacă ar ajunge, n-ar acționa în felul acela, adică să-și lase soțiile lor, e doar un mic exemplu, că exemple la modul ăsta sunt multe. Ce să facă? Să se comporte imoral, să se îmbrace imoral, nu arată ca un creștin. Nu arată ca un creștin în lumea asta. Și acum, Iisus a suferit dincolo de porți ca El să poată sfinți poporul Lui cu propriul Lui sânge. Sanctificarea vine de la un cuvânt grecesc compus, care înseamnă curățit și pus deoparte pentru slujbă. Amin. Deci Dumnezeu te ia de acolo, din acea mocilă, te sfințește și te pune în slujbă. Bineînțeles, după ce am trecut, asta este intrarea în tabăra lui Hristos, după ce noi ne naștem în păcat, în mocil și mai departe, trebuie să fim născuți din nou, cum avem exemplul la Nicodim acolo scris în Scriptură, nașterea din nou, avem în Fapte 2 acolo cu 38, Petru are cheia, pocăiți-vă și fiecare fiți botezați în numele Domnului Iisus Hristos și așa mai departe, după care, după asta, veți primi darul Duhului Sfânt. Deci ca să primești darul Duhului Sfânt, care este un dar de la Dumnezeu, de la Duhul Sfânt, nu-l găsești în teologie, nu-l găsești și nu ți-l poate da niciun om. Nimeni, oricât ar putea, nu se poate da. Ăsta îl primești de la Dumnezeu. Atât. Acum, și când Dumnezeu își curățește poporul lui cu sângele lui Iisus, îl curățește de murdăria lumii.
și îl pune deoparte pentru slujbă. Deci fiecare care suntem aici avem ceva de făcut. Amin. De asta am zis la început, Dumnezeu are ceva cu fiecare. La voia întâmplării, niciunul nu ne-am născut la voia întâmplării. Dumnezeu are ceva pentru fiecare dintre noi. Claudiu și fiecare, și până și tu, Ruben, și tu, Daniela, și fiecare dintre noi. Sunt Amin, puțini corect. și pot să vă iau așa, să vă țin un pic sub această ungere, să vă includ și pe voi în această ungere. Că mie îmi place să fim liberi în prezența lui Dumnezeu. Că El nu a venit să spună, voi să stați doar așa sau așa. Nu, suntem liberi, suntem liberi, dar în același timp avem un respect deosebit Amin. pentru El. Imaginați-vă, când mergem în prezența unui om, nu știm ce să punem mai bun pe noi, nu știm cum să vorbim. Dacă am spus ceva greșit și am simțit doar că l-am jignit, nu știm ce să mai facem, să ne cerem scuze și așa mai departe. Cu atât mai mult că e Marele nostru Împărat. Și ne binecuvintează în fiecare zi cum ar trebui să ne comportăm, cum ar trebui să stăm, ce ar trebui să facem. Amin. Zic ca Dumnezeu să ne descopere la fiecare că pentru orice lucru, ca să stai de vorbă cu Dumnezeu, ai nevoie de o descoperire ca să poți să înțelegi ce Dumnezeu vrea să-ți spună. De aceea, și Iisus, ca El să poată sfinți poporul cu sângele Lui propriu, a suferit dincolo de poartă. Voi știți asta, când Amin. s-a dus să se roage în grădina Ghețismani acolo și a zis, Tată, dacă e posibil, ia la o parte de la mine aceasta. Hai să trecem mai departe. Să ajung cumva să pot să pot cât Dumnezeu ne ajută. Eu nu o să forțez lucrurile, vreau să mergem puțin și bine. Amin. Când nu mai putem, ne oprim și Dumnezeu să ne Amin. binecuvinteze. Și acum eu i-am pus titlul ăsta, La tabăra lui Dumnezeu, și avem un exemplu. Amintiți-vă când au fost chemați afară din Egipt. Dumnezeu a trimis pe Moise. Corect. Și acum Moise, voi știți povestea lui Moise. Ce a făcut el? Cum a ajuns el acolo în casa lui Faraon, crescut de mama lui, ce învățătură a primit Moise. El cunoștea scopul lui. Dar el, când a avut vârsta de 40 de ani, cred, sau pe acolo, el a crezut că a venit ceasul să-și intre în slujbă, Moise. Și avem rezultatul un eșec, că el pleacă de acolo fugind, pentru că a omorât un egiptean, exact. A omorât un egiptean. Și atunci, 40 de ani mai târziu, în timp ce păștea turma lui Ietru, socul lui, un rup de foc care nu se stinge îi atrage atenția. Amin. Și el se duce acolo și când ajunge acolo, acel rup începe să vorbească cu el. Moise, tu descalță-te, că și pământul pe care tu calci este un pământ sfânt. Și acum dezbracă-te de toată învățătura ta, pentru că eu am o altă învățătură pentru tine. Corect. Eu acum vin să-ți descoper ce ai tu de făcut. Acum este momentul ca tu să te îmbraci altfel. Acum este momentul ca tu să abordezi ceea ce mama ta ți-a spus altfel. Acum este timpul la care eu am hotărât să te duci. Amin, așa este. Acum gândiți-vă, 40 de ani, Moise fuge. Încă 40 de ani prin Egipt, ca Dumnezeu să scoată toată învățătura egipteană din el afară. Moise trebuia să fie următorul faraon. Avea 80 de ani. Un bătrân la 80 de ani. Cu un baston, cu un măgar și ce-o mai avut el de acolo, merge să scoată, să facă o revoltă. Un bătrân, împotriva unui popor, să scoată poporul Dumnezeu afară. Un bătrân. Fraților, un bătrân. Dacă o privem omenește, unde te duci, Moise? Să scot poporul afară. Păi nu, cum? Că Dumnezeu m-a trimis. Vedeți ce înseamnă să fii încredințat ceea ce Dumnezeu ți-a dat? Ce înseamnă să lupți pentru credința ta? O putut să-l oprească pe el cineva? Nu a putut să-l oprească nimeni pe Moise. El știa exact ceea ce Dumnezeu i-a zis să facă, pentru că el a avut întâlnirea cu stâlpul de foc. Amin. Cunoștința el a avut-o de la mama lui. Amin. Dar când a venit descoperirea, a fost al Moise. Amin, așa este. Uitați-vă, aceeași cunoștința și descoperirea, două lucruri diferite. Cum te face să acționezi când tu ai descoperire, nu cunoștință. Și acum, Dumnezeu
ce-a făcut pentru ei după ce i-a scos afară pe Moise? Dumnezeu le-a rânduit un profet, pe Moise. Le-a rânduit un miel de jertfă, le-a rânduit tot ce aveau ei nevoie. Un cuvânt, un semn, o minune, un profet să-i conducă. Știți când au despicat apa în două, deci au avut absolut toate condițiile. Eu nu o să încerc să evit câteva, vi le explic eu așa, nu le citesc chiar pe toate, ca să pot să scurtez cât de mult timp voi putea. Și acum stâlpul de foc se conducă și când ei au ajuns afară în pustie, aici ce au făcut ei? Încă nu au fost satisfăcuți. Deci Dumnezeu le-a dat tot. Au văzut stâlpul de foc în nord, au mâncat mană din cer, deci apă din stâncă, toate lucrurile. Și încă ei vreau ceva mai mult, ei nu erau mulțumiți. Pentru că Satan a venit și întotdeauna le îndrepta privirea lor înapoi. Când ei au ajuns în față la Marea Roșie și au văzut Marea Roșie în față și în spate venea Faraon cu armata lui, a zis, de ce ne-a dus aici Moise? Să murim în pustie aici cu tine? Pe lângă toate astea înainte, dacă veți citi în Biblie, veți găsi că Dumnezeu a trimis urgiile și toate lucrurile prin care semnele mari și minunile care au fost acolo, dar ei, pe ei nu i-a afectat. Da. Și cu toate astea ei au dat înapoi, au început să se răzvrătească și nu era destul, nu erau satisfăcuți. Au vrut ceva ce puteau face ei însăși, ei vor să pipăie ceva. Asta e omul, asta face el. Și acum, când cred că o să revin înapoi la acest paragraf. Și acum așa, ei au vrut ceea ce puteau ei însăși. Ei vreau să facă ceva. Harul a rânduit aceea. Acum ei vor ceva să facă ei însăși, așa cum se poate face o organizație, adică o tabără, să se certe, să se lupte și să fiarbă cine urmează să fie mare preot și cine va fi acela sau celălalt într-o zi. Dumnezeu a zis, Moise, separă-te. Amin, așa este. Separă-te de ei. Și el doar i-a înghițit în contrazicerile lui Core și Datan. Amin. Găsiți în Scriptură lucrul ăsta. Amin. Așa este. Ce s-a întâmplat acolo? S-au răsculat împotriva lui Moise și Dumnezeu n-a putut să stea. Se parte de ei. I-au înghițit acolo. Acolo voi ști ce s-a întâmplat, că Moise s-a aruncat în fața lor ca să-i salveze. Mergem mai departe, să nu intrăm în asta și atunci zice așa, atunci a făcut el, omul și-a făcut tabăra. O tabără de ce? Ce este o tabără a omului? De crezul, de tradiție, nu tabăra lui Dumnezeu, a cuvântului lui, o tabără de-a lor proprie. El a trebuit să-i părăsească, căci el este cuvântul. El nu poate sta unde oamenii sunt învățați afară din acest cuvânt. Deci el nu poate sta. Dumnezeu nu poate sta în tabără. El nu poate, el niciodată nu a stat. El trebuie să stea exact unde e cuvântul lui. Amin. Deci orice este în afara Scripturii nu este de la Dumnezeu. Acum, dacă necredința nu îl împiedică pe Dumnezeu, dacă credința este Dumnezeu și necredința este cine este? Este Satan. E atât de simplu. Dacă am citit corect aici, această titlu a predică ar fi așa, Satan nu îl împiedică pe Dumnezeu. Foarte corect. Amin. Foarte corect, glorie Domnului, nu? Deci dacă Satan nu poate să-l împiedice și noi suntem fii ai lui, el totuși nu încetează să vină să te amăgească, să-ți aducă ceva cunoștință nouă. Pentru că ăsta e scopul lui, ăsta e rolul lui. Amin. Și Dumnezeu permite lucrul ăsta. De ce? Pentru că tu trebuie să fii dovedit un copil al lui Dumnezeu. Amin. Tu trebuie să fii curățit de toată zgura asta lumească, de tot ce e în lumea asta. Amin, așa. Când stai tu mai mult în prezența lui Dumnezeu? Când ai o problemă. Când atunci ai timp, atunci ai tot felul de... Nu te mai interesează de nimic. Nu te mai interesează că pierzi servici, nu te mai interesează absolut nimic. Dacă cea mai dragă persoană ta ar fi în spital, tu ai sta acolo pe genunchi până când Dumnezeu ar răspunde. Așa este. Cu toții am face la fel. Asta înseamnă că în viața de zi cu zi, noi nu ne dedicăm suficient lui Dumnezeu. Amin. Asta înseamnă că Dumnezeu știe că noi avem mai mult timp care să-i oferim Lui. Noi când stăm în prezența lui Dumnezeu, Dumnezeu întotdeauna vine cu ceva proaspăt, cu ceva mană proaspăt în fiecare zi. Deci timp avem. Eu zic ca Dumnezeu să ne ajute să ne trezim
să ne dăm seama de timpul prezent unde suntem noi. Să nu trăim în trecut și nici în viitor. Și să stăm ancorați în timpul prezent. Amin. Să putem să vedem care este mesajul orei noastre. Amin. Pentru că cuvântul a venit înainte. A murit în epocile întunecoase și a răsărit din nou. Amin, așa este. Bun. Acum am aflat despre ce este vorba, lucrul cel mai important. Și acum hai să vedem și acest paragraf. Aici. Jumătatea asta o iau de aici de jos. Dacă el poate doar să ia un om cu inimă pe jumătate, ca Samson. Samson și-a predat toată tăria lui Dumnezeu. Ascultați. Dar el și-a dat inima Dalilei. Samson și Dalila. Ăsta e felul cum facem noi de multe ori astăzi, dar dăm ceva lui Dumnezeu, dar nu tot. Dar Dumnezeu vrea tot. Dumnezeu este un Dumnezeu gelos care vrea tot din noi. Și acum dăm mai un paragraf înainte, fratele meu Claudiu, Domnul să te binecuvinteze. Deci observați, el i-a mustrat și el i-a scos din tabăra lor. Iisus a suferit afară din tabără, el i-a scos afară din tabără, în afară, departe de tabăra de crezuri și de denominațiuni. Noi aflăm că Biblia a zis, în această zi din urmă, sub această epocă laodiceană, ei vor face același lucru. Adică ce? O altă tabără. Ei vor fi puși afară din tabără. Amin. Ăsta e ultimul paragraf, fratele meu, din predica asta. Și acum, despre Laodicea, găsiți în Apocalipsa că este oarbă, ea zice că este bogată și nu are nevoie de nimic. Da. În schimb, ea este goală, oarbă și nu o știe. Amin. Amin. Și-a făcut propria tabără de crezuri. Și-a făcut propria tabără de tradiții. Uitați-vă, sunt atât de multe sărbători, sunt atât de multe lucruri care ei le au. Sunt unele care nici ei nu le înțeleg, nici ei nu știu că există. Dar ei doar le sărbătoresc și se închină lui Satan și nici măcar nu o știu. Nici măcar nu o știu. Ăsta e lucrul dureros. Și acum, cu voia lui Dumnezeu, cât de înaintat este vremea, cred că mai avem vreo 20 de minute, dacă Dumnezeu mă ajută, voi încheia. Aș vrea să dau citire și din Apocalipsa și voi începe din Apocalipsa 2. În Apocalipsa 2, aici găsim un lucru. Voi citi de la versetul 1 și 2 în jos, chiar și 3. Îngerul lui bisericii din Efes, biserica din Efes a fost aici. Amin. Corect. Scrie, iată ce zice cel ce ține cele 7 stele în mâna dreaptă și cel ce umbră în mijlocul celor 7 sfeșnice de aur. Știu faptele tale, osteniala ta, răbdarea ta și că nu poți suferi pe cei răi și ai pus la încercare pe cei ce zic că sunt apostoli și nu sunt și ai găsit mincinoși. Știu că ai răbdare și că ai suferit din pricina numelui meu și că n-ai obosit. Și acum, dar am ceva împotriva ta. Este că ți-ai părăsit dragostea din tâi. Adu-ți aminte de unde ai căzut, pocăiește-te, întoarce-te la faptele tale din tâi și astfel vor veni la tine și îți vor lua sfeșnicul din locul lui dacă nu te pocăiești. Și aici în 6 zice așa, ai însă lucrul acesta bun, urăși faptele nicolaiților pe care și eu le urăsc. Și acum, ceea ce eu vreau să aduc, să scot în relief, e puțin despre nicolaiți. Ce sunt nicolaiții, de unde au venit ei și învățătura lor. Pentru că ei la început au fost o învățătură. Hai să vedem ce a zis profetul exact, că am scos din paragraf exact cum profetul îi descrie. Mă întreb ce erau nicolaiții. Am trecut peste tot și prin istorie iarăși și iarăși. Prin cele mai bune comentarii pe care le-am putut afla. Nimeni nu poate ști decât că era o doctrină. O doctrină este o învățătură. Care a fost la începută de către un om, Nicolas, care era presupus să fie unul dintre apostoli care cumva a mers în rătăcire. Și acum ce face acesta? Își stabilește un crez, un arta și de acolo au început nicolaiții. Acestea erau foarte întâi, unde în Efes, unde v-am arătat mai devreme,
În următoarea epocă a bisericii a devenit o doctrină și apoi a mers în epocile întunecoase de persecuție. Așa. Deci, în Efes a fost doar o învățătură. Această învățătură, au fost doar faptele, învățătura Nicolaiților, învățătura. Un om care mergea și făcea bine în jur. Un singur om, de acolo pleca. După care vine mai în față, în următoarea epocă, în epocile întunecoase, și zice așa: eu vă vorbesc pe înțelesul vostru. Ori citești crezul și crezi ce noi am zis, un grup de oameni și așa mai departe, ori muriți. Da, Așa da. este, da. Eu vă vorbesc pe înțelesul vostru ca voi să puteți să mă înțelegeți. Și atunci a început persecuția. Cred că, dacă nu greșesc, în jur aproximativ de 1500 de epoci întunecoase. Știți ce înseamnă timpul ăsta, cum trebuia ei să moară? De curând acum am trecut un pic printr-o carte, Graiul Martirilor sau așa ceva se numește cartea, în care arată cum au fost ei persecutați. Dar dintre toate astea, vă zic doar ceva ce mi-a plăcut, ce mie mi-a plăcut mult. Pe un om bătrân l-au luat și zice că l-au întins ca pe un grătar încins. L-au legat acolo și nu știu, l-au ținut acolo o perioadă de timp. În timpul și după care l-au dat jos, l-au lăsat cu rănile alea să zacă o săptămână. Și el zice așa: îmi pare rău că v-ați oprit, că m-ați dat jos, pentru că cineva stătea și îmi dădea apă și m-a dat pe frunte și mă mângâia. Îmi pare rău că v-ați oprit, zicea el, acel om. Vă gândiți ce descoperire au avut el și câtă dragoste a avut el și ce ungeri a avut el, ce siguranță a avut el. Acum, credința noastră, trebuie să luptăm pentru credință. Știți ce s-a întâmplat? L-a mai lăsat o săptămână, i-a zis: îți mai dau o săptămână și după o săptămână vin și te întreb iară, te mai închini tu la acest Iisus? Și el zice: omorâți-mă de acum, că eu tot nu mă voi lepăda de Iisus. Și zice: bine, îți mai dăm o săptămână. Ce face diavolul? Îți dă timp să te lupți, că atunci începe o luptă în gândirea ta. Da. Dar când lupta deja e câștigată, zici cum a zis acel frate minunat și scump: omorâți-mă de acum, că eu nu mă lepăd de Iisus. Este o istorie care este scrisă de Fox, de prin nu știu ce an, 1800 și ceva, nu știu exact anul în care este scrisă ea. Bun. Și ca idee, mergând înainte un pic, vedem pe diavol și luăm dinapoi din Geneza, de acolo, de la sămânța șarpelui de acolo. El s-a imprimat sămânța și s-a dus înainte, a trecut prin potop, prin Ham, după Ham a venit prin... după Ham nu se mai cunoaște cine e Fiul lui Dumnezeu și cine e sămânța șarpelui. S-a pierdut asta. Dumnezeu n-a mai lăsat să știm. Dar vedem roadele. Că zice Biblia acum, roadele lor voi îi veți cunoaște. În Apocalipsa 17:10 vreau să vă vorbesc un pic, deși eu am mai vorbit despre lucrul ăsta odată, dar acum vreau să iau subiectul în felul acesta: scaunul Satanei. Scaunul Satanei îl găsim ca... ai deschis 17:10. Sunt 7 împărați, 5 căzuți, unul este celălalt, n-a venit încă și când va veni, el va rămâne puțină vreme. Dar despre acest verset vreau să vorbesc un pic. Fiecare împărat de aici au avut o poziție, un loc pe lumea asta. Au început în Babilon, prin Nebucadnețar. Scaunul Satanei acolo era în Babilon. După Babilon au venit mezii și perșii. Sub Alexandru cel Mare, cred că au fost. După au venit grecii. Numai puțin să văd dacă pot să găsesc exact și vă pot spune exact. Exact. Așa, au venit Medo-Persianii prin Darius, exact, am zis bine, da. După aia și-au mutat scaunul mai în față, venind în timp, așa. Vine la greci, după aia vine Roma, cele două picioare. După ce Roma, acolo, de când Roma au preluat, de atunci și până acum,
există un împărat al lumii. Voi știți că fiecare țară din lumea asta are un președinte. Amin. Bun, dar peste toți acești președinți există un împărat. Amin. Acel împărat este un împărat roman. Așa este. Pentru că acești împărați, aici Biblia zice că sunt 7 împărați. Aici dacă stăm să-i enumerăm pe toți 7, toți 7 împărați, să vedem, așa, e așa, începe cu Nebucadnețar, începe cu Darius, Alexandru cel Mare, începe Roma, preia Roma, prin Cezar, Roma păgână, când devine Roma papală, după aia vine Nero, după Nero vine Dioclețian și după aia vine Constantin cel Mare și face ceva. Face Consiliul Nicean, face căsătoria dintre stat și biserică, Biserica Catolică. Acolo ia naștere Biserica Catolică și voi o găsiți scrisă ca mama curvelor în Apocalipsa, dacă Amin, citiți amin, acasă. Pentru că mai departe, după acel împărat, Constantin cel Mare, după ce el a murit, au devenit o confederație, au devenit papii, au preluat papi. Și voi nu puteți să omorâți un pap, pentru că imediat când unul a murit, altul ia locul. Amin. Unul moare, altul ia locul. Amin. Unul Corect, moare, corect. altul ia locul. Și acum, ca să vă dovedesc că papa este împăratul lumii, acestei lumi, vă spun simplu un lucru. Dacă președintele României ar merge să dea un ordin în America, n-ar avea nicio valoare. Da. Dacă americanul, președintele Americii ar veni invers în România să dea o lege, din nou n-ar avea nicio valoare. Dar în schimb, dacă ar veni papa de la Roma, ar fi respectat tot ce zice el. E Amin. singurul om care poate să facă pace. Așa este. El trebuie doar să ridice mâinile și să zică să fie pace și va fi pace. Dar o face el? Nu o face. Absolut toți oamenii de pe 90% din populație, nu știu cum e cu ceilalți, cu Mahomet și așa, dar în curând și ei se închină acestui om, Amin. papa, acestui împărat, acestui scaun, că acest scaun al satanei acum este așezat în Roma, în Vatican. Vaticanul, dacă voi vă uitați pe hartă și căutați în istorie să vedeți, este un stat, un alt stat. Acum, de ce mă interesează pe mine să știu, poate vă gândiți la lucrul ăsta. Acest ultim papă care a venit a făcut ceva și a ales un nume. Papii și-a ales numele lor. Amin. Pe lângă asta, el când a fost ales la ora o Leon, se chema numele lui, el și-a ales numele de Leu. Și în timpul cel din urmă, zice că el, dacă va putea, va înșela chiar pe cei aleși dacă va fi cu putință, dar nu este cu putință. Deci el va rătni ca un leu, dar el nu este un leu. Nu are putere. El nu are putere de leu, Amin. are rătnecul de leu. Da, da. Atât. Și acum vă citesc un pic ce s-a întâmplat în anul 600. Acum aceasta a început în 600 sau 306, ceea ce îi numesc convertirea lui Constantin. El niciodată n-a fost convertit. Omul care ar face lucruri murdare, care le-a făcut omul acela, nu a fost convertit. Asta e adevărat. Singurul lucru care l-a făcut vreodată, de a avea ceva religie aceasta câtuși de puțin, el a pus o cruce pe Sfânta Sofia. Aceea nu a fost ceva pentru care să meargă la cer, în regulă. El le-a spus creștinilor, dacă el va câștiga războiul acela, el va deveni un creștin și el s-a rugat și a mers afară și a câștigat războiul sau a câștigat bătălia și a venit înapoi și a zis, păi eu voi adera la biserică, un model foarte frumos al membrului căldicel de biserică. Asta e adevărat. A pus o cruce pe Sfântă Biserică, care nu e ceva cu care să mergi în rai. Fiecare, și acum, fiecare, voi luați o biserică acolo, la început. În Biserica Metodistă, Wesley era în putere. Când John Wesley era aici erau doar tabere. De am zis că voi încerca să leg împreună aceasta este o tabără care Dumnezeu a venit și a făcut. A venit Satan și a corupt. Dumnezeu a fost obligat să se mute. Pentru că au fost prea multe crezuri, prea multe denominațiuni, prea multe lucruri.
Ei l-au limitat pe Dumnezeu la un crez. Tu nu poți să limitezi pe Dumnezeu la nimic, Așa este, așa este. deși oamenii o fac. Pentru că au alte scopuri în spatele acestor lucruri. Și acum, Biserica Mamă a organizației a fost în Roma. A început acolo cu Constantin cel Mare. Priviți, acolo a organizat prima biserică. A adunat împreună și a organizat prima biserică, a fost numită Catolică Universală sau Biserica Catolică Romană. Catolicul spune că el este Biserica Mamă și acela este exact adevărul. Ea este Biserica Mamă a organizației. Deci până atunci niciodată nu a fost organizată vreo biserică. Este vorba de anul 306 în Consiliul Nician. Corect, aceasta este exact pentru prima dată în toată istoria lumii, ascultați, în toată istoria lumii, că a existat vreodată o biserică organizată. Niciodată nu a fost de la ivirea timpului. Bun, ce au făcut ei? Acum, au organizat Biserica Catolică, au început o persecuție, exact, cum a spus despre Nicolaiți, au venit cu învățătură, după aceea cine nu ca noi împotriva noastră, ce au făcut? Au pus jos, au dat de la o superstiție la alta. L-au dat jos pe zeul soare și au pus-o sus pe Sfânta Maria. Așa e. Și așa mai departe. De ce au făcut ei lucrul ăsta? Haideți să vă citesc mai bine. Ei nu puteau înțelege de ce acel om creștin, real, ar sta și s-ar ruga la nimic. Cum facem noi? Noi nu avem nevoie să ne închinăm la o icoană, la nimic. Noi ne închinăm la Dumnezeu. Dumnezeu care este în noi și este Duh și viață. Amin. Noi nu facem un Dumnezeu de ceva. Noi nu avem nevoie să atingem ceva, să vedem că este în fața noastră. Asta e greșit. Însuși, printre cele 10 porunci scrie, nu vă faceți chip cioplit și să nu aveți alți Dumnezei în afară de mine. Și acum aici tu poți să faci un Dumnezeu din copilul tău. Tu poți să faci un Dumnezeu din mașina ta. Tu poți să faci un Dumnezeu din orice îți place ție mai mult. Deci gândește așa. Orice pentru tine e pe primul loc, ăla e Dumnezeu tău. Da. Când tu vrei să mergi la adunare, să faci ceva pentru Dumnezeu și ai ceva ce te oprește, un obiect sau poate fi o persoană, să nu o supăr, ăla pentru tine e Dumnezeu tău. Da. Și Satan Așa întotdeauna vine și îți aduce lucruri noi în față, pentru că el se mulțumește să te prinde cu ceva, cu puțin. Și când te opriți cu puțin astăzi, ai scăpat, mâine te caută să te prinde cu altceva, cu altceva. Și lupta asta continuă până când Dumnezeu a venit și își va lua mireasa acasă. Noi nu suntem aici la un pic. Așa este. Împotriva noastră vin toate uneltirile diavolului. Da. Există o luptă în invizibil. Există o luptă invizibilă. La Moise, când el era micuț acolo și mama lui l-a pus pe râu, Dumnezeu a făcut așa. Gabriel, veniți să mă face. Luați 10.000 de îngeri. Păziți acest coșuleț să nu se întâmple nimic cu el. Și a transversat în siguranță acel râu și a ajuns exact la destinația care Dumnezeu a pregătit. Amin. Și s-a împlinit tot. Amin. Tot la fel și noi. Dumnezeu a spus așa. Gabriel, uită-te, vezi copilașii mei? Eu mă laud cu ei. Păziți să nu se întâmple nimic, ei astăzi îmi aduc închinare. Amin. Deși profetul o dă acolo ca o dramă, eu cred asta că este adevărul. Amin. Și nu se poate atinge nimic de noi. Așa este. Dar oamenii au nevoie ceva să se atingă. Ei au nevoie de o amestecătură, de ceva ce nu poți să înțelegi. Și tradițiile și lucrurile și obiceiurile îl scot afară pe Dumnezeu. O să vedeți și dacă aveți aici calendarul, mi se pare că pe calendarul ortodox sau catolic, nu știu ce alt calendar au ei, toate sărbătorile sunt trecute cu roșu. Eu n-am știut asta, am văzut la socru când am fost acasă că l-avea pe perete mare cu roșu. Ce sărbătoare, Sfântul nu știu care, Sfântul nu știu care, Sfântul acolo. Păi de unde i-a scos pe sfinții ăștia? Până să-i omorâți n-ați văzut că sfinți? Asta e întrebarea. Pereți văruiți se numește acolo. Văruiți pereții, mormintele sfinților și voi a spus acolo. Acum, și ei s-au închinat înaintea aceleia și au făcut o rugăciune universală, au pus-o în latină. De ce? Astfel ca ea să nu dea greș niciodată și așa mai departe și ei să spună întotdeauna la fel. Acum, noi găsim în Scriptură că zice așa, voi când vă rugați, să nu bolborosiți lucruri și așa mai departe. Și aici ce face? Ei vine și scrie o rugăciune. Citește cateismul, citește nu știu ce, citește nu știu ce, citește nu știu ce, că Dumnezeu te ascultă. E total greșit împotriva Bibliei, că Dumnezeu zice să vorbești liber cu El. Orice ai nevoie, tu nu ai nevoie, Dumnezeu știe
ce vrei tu să-i spui înainte ca tu să-i spui, dar El vrea totuși ca tu să mărturisești cu gura ta. Amin. Și Dumnezeu mai face un lucru, te lasă până în pragul disperării. Tu când ești disperat și zici, am făcut totul, eu nu mai știu ce să fac, atunci Dumnezeu intervine Amin. și îți rezolvă problema. Dar nu înainte ca tu să o ceri. Așa este. Bun. Și până în ziua de astăzi, ca să mă apropii de încheiere, până în ziua de astăzi, avem așa. Avem o tabără făcută de organizații, care este a lumii, în care Dumnezeu nu există. Amin. În epoca Laodiceea, ei l-au scos afară. Corect. Aici a fost cuvânt, aici a fost lumină, să mă exprim așa. Aici a fost lumină, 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 lumină. Ei, când a ajuns la Laodiceea, nu a mai fost lumină deloc, a ieșit afară direct. Și el stă acum în afară și cheamă din afară la el. Înțelegeți asta? Amin. Dar de ce nu poate el să fie aici? Pentru că oamenii l-au scos afară cu dogmele și tradițiile lor, atât de multe sunt. Peste tot au fost, dar nu atâtea. Uitați-vă, forma este de piramidă, reprezentând oameni credincioși mulți. Mai puțin, mai puțin, mai puțin, mai puțin, mai puțin. Și într-un final, aici mai găsim atât. Da. Aici e lumina. Amin. Deci ori ești în cap, în Hristos, ori... Amin, așa este. Deci ori ești aici, în Hristos, ori ești în dogme, în Laodiceea. Amin. E simplu. Nu e nimic complicat. Dar cum am spus, avem nevoie de o descoperire. Așa este. Și eu sunt doar fericit și sunt doar mulțumit că noi o avem cu toții. Amin. Eu știu că cuvântul, de cele mai multe ori, este obositor. Dar să știți un lucru, acum, luptând pentru credință, avem un lucru de făcut. Noi trebuie să ne luptăm. Noi trebuie să fim dovediți. Cum ne luptăm? Nu cu pumnii, nu cu mâinile și cu picioarele, cu duhurile care vin împotriva noastră. Amin. Acum, dacă mergeți în Scriptură și vă uitați la Iov, la Iov acolo puteți să găsiți, mă uitam cât e ceasul. La Iov, dacă mergeți, puteți să vedeți că Satan merge în cer și Dumnezeu se laudă cu Iov. Și zice, păi cum să nu te laude? Că zice Dumnezeu, păi nu este nimeni care pe pământ l-ai văzut tu pe robul lui Iov. Păi, cum să nu te laude când tu i-ai dat de toate? Dar lasă-l un pic pe mâna mea. Dar acum, în același fel, vine la noi. Și le ia pe fiecare în parte. Astăzi le ia pe Moise sau în aceea zi. Pe Moise, pe Beni, pe fiecare în parte. Deci lasă-i tu un pic pe mâna mea să vedem, mai citesc ei. Lasă-mă să trimit eu un duh de somn să văd dacă mai poate el să citească. Lasă-mă să trimit eu un duh să se gate banii, să se gate problemele, să vină necazurile peste el, să văd cum te mai caut el pe tine, că eu îi iau timpul. Eu sunt fericit să iau timpul. Și el vine și zice astăzi, vrei să citești? Da, citești, nicio problemă, dar mai târziu. Nu trebuie acum, am uitat că mai ai timp, abia ai 5, până la 8 ai timp să tot citești. Și în acel moment, Satan a câștigat. Pentru că noi nu avem un timp viitor promis. Biblia zice simplu, trăiți clipa. Unde? Cum să trăiesc clipa? Cu Hristos. Trebuie să-L căutăm mai mult. Trebuie să ne dăm tot concursul nostru. Amin. Dacă există valoare în ceva, există în cuvânt. Amin. Amin. Când ajungi să-L iubești pe Dumnezeu, totul devine ușor. Pentru că nu te mai interesează de nimic. Orice problemă ai tu ai un ajutor, nu mai lupți singur. Amin. Ai un ajutor de care tu ești conștient. Pentru că noi când venim în lume, ca și copii, venim în familii poate de care nu-L cunosc pe Dumnezeu, dar și trăim ca restul din lume pentru că noi nu-L cunoaștem pe Dumnezeu și credem că tot ce facem e bine, e un lucru bun. Mulți se mulțumesc dacă tata, mama au fost catolici, au fost nu știu ce, au fost nu știu ce, eu așa vreau să mor. Eu am întâlnit personal mulți oameni care am primit acest răspuns de la ei, copii și așa mai departe. Și am zis, dar stai puțin, că dacă există totuși o salvare, de ce să nu iau eu acea salvare? Amin. Dacă totuși Dumnezeu o a ales
ca eu să ies afară din tabăra asta de denominațiuni și să mă duc la o tabără care este pură, cuvânt pur, este cuvântul manifestat. De ce să rămân eu în tradițiile mele și obiceiurile mele? Satan, dacă voi uitați în Scriptură, el este descris ca un înger al luminii. El a fost un înger al luminii. Ce vreau eu să scot în relief? El nu este urât, el este frumos, să te poată atrage. Și dacă nu suntem vegheatori, cădem în capcană. Așa este. De aceea este bine ca noi să știm ce avem de făcut pe mai departe. Astăzi am auzit un lucru. Mâine eu nu știu dacă Dumnezeu va hotărâ să mă ridic din pat. Eu nu zic că mor. Nu m-am dus până acolo că îmi pierd viața. Să lămurim și lucrul ăsta. Moarte înseamnă despărțire eternă de Dumnezeu. Dar Sfinții nu mor, ei ador. Amin. Găsiți în Scriptură, cei adormiți în Hristos vor învia. Amin. Noi nu vom lua înaintea celor adormiți, dar morți înseamnă despărțire eternă de Dumnezeu. Amin. Adică dacă tu poți să faci ceva pentru viața ta viitoare, poți să faci acum când tu ești în viața asta. Amin. Pentru că dacă tu ai trecut din viața asta și nu te-ai împăcat cu Dumnezeu, pe lumea alea nu mai poți. Sigur. Satan vine și te păcălește și zice, lasă că Dumnezeu e bun, lasă că Dumnezeu e așa. Într-adevăr, Dumnezeu e bun, dar în același timp Dumnezeu este un Dumnezeu drept. Și dacă El a pregătit o cale, tu nu poți să ocolești acea cale. Tu nu poți să ocolești acel traseu cum ți se pare ție mai frumos sau mai bine. Tu nu poți să păcălești ca să ajungi la destinație. Tu trebuie să treci pe acea cale trasată cu sânge. Adică te duci în fapte și citești fapte și ce fiți pocăiți, botezați-vă în numele Domnului Iisus Hristos. După asta veți primi un dar al Duhului Sfânt. La Nicodim găsiți, cine nu se naște din Duh și din apă, asta este nașterea. Este o naștere din nou, Amin. pentru că suntem născuți în păcat. Și cu murdăria asta suntem prea grei. Noi nu putem fi transformați. La o clipeală de ochi aceste trupuri vor fi transformate. Cum poți să crezi asta? Dacă ceva nu te lasă, înseamnă că ai ceva pe inima ta care tu trebuie să o corectezi. Eu aș vrea să conteze tot ce facem noi pentru Dumnezeu. Vreau ca Dumnezeu să ne ajute să ne putem corecta. Acum, corectarea asta de multe ori e dureroasă și nu și-o dorește nimeni. Ăsta e adevărul. Nimeni nu dorește să treacă prin încercări. Dar îi mulțumim la Dumnezeu pentru încercări. Amin. Căci dacă Dumnezeu nu ne-ar încerca, noi trebuie să fim dovediți. Uitați-vă prin Scriptură, toți au fost dovediți. Toți au fost dovediți. În Cartea Martirilor l-am găsit pe Petru. Petru zice că toți îl îndemnau să fugă din cetatea aia care era. Și el la poartă, îi apare Domnul Iisus în fața lui Iisus, îi apare în fața lui și zice, de ce vrei să mă răstignești a doua oară? Atât a zis și el a înțeles. Și s-a dus și a zis, faceți ce vreți cu mine, dar răstigniți-mă cu capul jos, că eu nu sunt vrednic să fiu ca Domnul meu. Da. Ce Petru a fost ăla? Și mai este un Petru. Dacă vă uitați la un Petru fricos, care s-a lepădat de 3 ori de el. Amin. Vedeți, toate lucrurile au timpul lor. Da. Toate lucrurile sunt bine stabilite de către Dumnezeu. Credeți voi că Dumnezeu n-a știut? Avem așa, luptând pentru credință. Ce crezi tu? Crezi tu pe Dumnezeu? Tu trebuie să te lupți. Cu cine te lupți tu? Tu cu tine te lupți. Nu cu altcineva. Amin. Pe tine nu te interesează de stânga, de dreapta. Ca tu să poți să fii folosit după aia în lupta corectă, de partea corectă. Să nu lupți greșit, să lupți corect, să lupți împotriva satanei, împotriva duhurilor care vin împotriva ta. Tu spui că lupți împotriva satanei, dar tu ești în armata lui, în armata lui Satan. De ce? Pentru că tu nu ai respectat ce cuvântul o lăsa. Tu nu ai trecut prin acele etape. Tu nu ai trecut prin acea fază de schimbare și de renuire. Și atunci arată că tu nu crezi. Pentru că păcatul este un singur. Păcatul este necredința. Necredință. Amin. Amin. Restul sunt roade ale păcatului. Că tu de-aia pe aceasta că nu crezi, de-aia pe aceea că nu crezi. Tu dacă ai crede azi, dacă auzi cuvântul, Întoarce-te la
astăzi. Câtă vreme este azi, este azi. Și acum e necredința care nu îl împiedică pe Dumnezeu. Dacă dintre noi sunt mai mulți care nu cred, ne mergem înainte. Și aici exemplul avem pe Noe. Zice că Noe o predicat 120 de ani. Intrați în corabie, mesajul lui era scurt. Acum eu vă spun un tablou. Noi am avut tot planul. Dumnezeu a dat tot planul la Noe. Exact cum să facă corabia. El știa că nu mai intre nimeni. Dar el nu s-a oprit din predicat. El a predicat într-una. Intrați în corabie, intrați în corabie, intrați în corabie. Mesajul lui Noe era intrați în corabie că va veni ploaia. Știința era mai avansată ca și cum e acum. S-au dus și râdeau de el. Râdeau de el, pur și simplu. Că nu are de unde să vină ploaie. Dumnezeu, după ce corabia a fost terminată, noi am fost cu familia lui în arcă. Dumnezeu a închis ușa. Și a început ploaia. Și când a început ploaia, ei au văzut. Pentru că omul încearcă să vadă, el are nevoie de ceva, să pipăie. Dar asta nu este credință. Da. Credința, dacă vrei să știți ce este credința, o găsiți în Evrei, Amin. capitolul 11. Acolo zice ce este credința. Amin. Și printre altele mai este care zice credința este substanța lucrurilor nevăzute. Adică cum Dumnezeu ție personal îți descoperă, îți arată ce se întâmplă cu viața ta și tu crezi. Și tu când ai văzut și crezi, nu te poate clinti nimeni de pe lucrul ăla. Cum vă dat exemplu, cum am vorbit aseară despre asta cu fata aia, tot aici o găsim. Când a crescut în adunare la fratele Branham, s-au vizitat de mică, a văzut vindecări ce Dumnezeu făcea acolo. Și acum ajunge rău într-o situație rea, bolnavă. Și ea zice, mere, căutați-l pe predicatorul acela și aduceți-l la mine. Fetele de colegiu au început să râdă de ea. Păi de ce? Cum ăla e un șarlatan, ăla e așa, tu crezi prostiile alea? Fata aia zice așa, eu știu ce am văzut. Chemați-l pe predicatorul acela. Pe ea nu mai putut să o miște niciun cuvânt de al diavolului. Chemați-l pe acel predicator. Știți ce s-a întâmplat mai departe? Îngerul Domnului a auzit, s-a dus la fratele Branham și a zis așa, mâine, în locul cutare, la ora cutare, nu mai știu, exact la fel, acolo va sta o fată, așa, ea este deja vindecată. Amin. Roagă-te pentru ea. Amin. Vă dați seama? Deci tu, când e sincer și îți mărturisești credința ta, Îngerul Domnului aude. Amin. Pe tine, chiar dacă te doare și tu crezi că nu ești vindecat, tu mărturisești-o că ești vindecat, Amin. sincer, și atunci să vezi cum Îngerul Domnului aude și se întâmplă ceva cu tine. Sigur, amin. Ceva se întâmplă cu tine. În același timp, Satan și Dumnezeu permite lucrul ăsta, încercarea ta trebuie să fie, credința trebuie să fie încercată până la capăt. Până la capăt. Adică, când vindecarea se instalează, pe tine te doare mai rău și mai tare, ca să poți să zici, cum îți vindeca că pe mine încă mă doare? Dar tu nu fă greșeala asta. Tu pune-te pe genunchi în momentul ăla și, Doamne, eu știu că Tu m-ai vindecat, îți mulțumesc că ești la lucru. Atunci ești salvat, ești biruitor. Zic ca Dumnezeu să ne binecuvânteze. Haideți să ridicăm, să mulțumim Domnului pentru acest cuvânt minunat. Tată din cerul, îți mulțumesc pentru dragul. Haideți cu locul nostru sub o cântare. Dumnezeu să vă binecuvânteze pe fiecare parte. Văd norul ca și-o palmă și eu știu voi fi plouat. Văd norul ca și-o palmă și eu știu că-ți va ploua. Va ploua. Va ploua și vom pleca.
eu știu că a apărut. Văd norul ca și o palmă și eu știu că a apărut. A apărut, a apărut și oarmintea sa l-a crezut. A apărut, a apărut și oarmintea sa l-a crezut. Văd norul ca și o palmă și eu știu voi fi schimbat. Văd norul ca și o palmă și eu știu voi fi schimbat. Voi fi schimbat. Voi fi schimbat. Voi fi schimbat și transformat. Voi fi schimbat. Voi fi schimbat. Voi fi schimbat și transformat. Haideți să ne ridicăm în picioare, să mulțumim Domnului pentru acest timp minunat care l-am petrecut împreună cu El. Tată iubit din ceruri, îți mulțumim